seara asta mă pun la somn de vreme. Ei, și în seara aia mă pun cel mai târziu. Știi ce-mi trebuie? O zi din aia în care să dorm. Să le nevesc. Stau, să dorm un pic după amiaza. Și seara, știi? M-aș regla. Eu chiar am dormit până acum. Am tot dormit târziu. Și a fost și sâmbătă când ne-am pus târziu. Și somnul care nu ai, să aduni. O oră, cu o oră, cu încă o oră, cu încă o oră. La un moment dat rămâi cu datorie de somn. Cu datorii. Și să simți, știi? Cred că dacă mă lași acum să dorm nu stau până în seara. Nu știu, obosit tare? Cam da. Bine, că nu e numai oboseală, e și că nu prea m-am alimentat corespunzător în ultimele zile. Ce am mâncat nimic. Ieri cel puțin. Nu cred că nu știu ce am mâncat ieri, nimic. A, bă, da, am mâncat mazăre. Acum ai mâncat? Nu. Și nici nu pot. Deci dacă m-ar trebui că ești puțin obosită, știi? Da, dar nu pot, nu vine. Mai mă duc o dată afară și să fac. Dar tu n-ai întrebat intenționat, tu nu știai. Nu se știu pentru cine a venit chiar. Și nici nu cred că a venit. Eu cred că tu și Denisa. Da, și gen era aici, știi, era acolo și Vlad aici. Și eu, Vlad, ce mai iată nouă? Și el s-a uitat așa la mine, s-a ridicat. Ce nu treabă. Nu te duci. Stai aici. Stai aici. Da. Era o glumă, hai nu pleca. Dar mai auzi că nu era o glumă, era... Da, mă, știu, făceam mișto. Da, de fiecare dată zice să fii cu mine Da. sau să fiți cu mine. Dar tu n-auzi cuvintele?